Bună ziua, aș dori să vă prezint cum se face o vânzare, foarte simplu, automobile BMW X5 30SI 2008, autovehicul de teren. Aici ne apar informațiile despre autovehiculul menționat. Dublu click, putem scrie cutie viteză, se selectează cutia de viteze, număr de bucăți 1, cash, vânzare. Vânzarea s-a făcut cu succes și avem la rapoarte vânzarea a piesei cutie de viteză, cantitate 1, utilizatorul adminul, data, preț bucată, preț total și curier nu. Banii sunt încasați la cash pe ziua de astăzi 29. Se mai poate face vânzare pe curier Dacia Logan 19-2006, dublu click. Aici avem butonul de căutare, putem scrie senzor climă sau putem scrie după cod specific. Selectăm, dăm două bucăți, curier, putem trece Timișoara, Andrei George Guțu și un număr de telefon. Se face vânzarea, ne anunță că vânzarea se face prin curier către Andrei George Guțu, ok. Vânzarea a fost cu succes, mergem la rapoarte, vedem cu galben, s-a făcut vânzarea prin curier către detalii domnul de la Timișoara, numai că banii nu s-au încasat. În momentul în care se încasează banii peste 2 zile, click dreapta, încasare, banii de la curier trec la cash, ok, și avem cu albastru că s-a făcut vânzarea.